Fii atent! Folosim acest sunet ca să te facem curios. E sunetul la care involuntar reacționează mai toți oamenii. Și acum, dacă tot ești aici și mai deții și o funcție publică sau ești demnitar de stat, te informăm. A declarat mai puține bunuri și conturi. Este vorba Ani despre îl bănuiește de încălcări de ordin fiscal. Funcționar public care a uitat să-și declare veniturile Să declare integral. unele informații despre venituri și bunuri. Reține! Ai obligația să depui declarația anuală de avere și interese personale până la data de 31 martie. În declarația anuală vei completa informațiile corecte despre veniturile realizate în anul trecut și bunurile reținute la semnarea declarației. Tot asta faci și la angajare, doar că în termen de 30 de zile. La eliberarea din funcție, vei declara veniturile din anul curent, inclusiv bunurile deținute la data depunerii declarației. Te anunțăm din timp, pentru că știm că unii subiecți ai declarației, nu tu, dar alții, au prostul obicei de a uita să indice lucruri aparent minore pentru ei, procurate în perioada când dețineau o anumită funcție publică sau de demnitate publică. Verifică pe ani.md care este obiectul declarării și valoarea de la care acesta se declară. Declarația se depune online, simplu și rapid pe pagina web oficială a Autorității Naționale de Integritate. Vei declara în mod obligatoriu toate veniturile, averea cu drept de proprietate sau posesie și interesele personale, inclusiv ale membrilor familiei, concubinului, concubinei, fără excepție. Nu uita! Declarația este un act public și pentru caracterul inexact sau incomplet al datelor prezentate, răspunzi în fața legii. Fii integru! Declară tot ce ai la timp!